Prietenii curcubeu au rămas fără culori. Ați auzit foarte bine, frați și surori, titlul nu este clickbait. Numele meu este Marusiancu și astăzi ne uităm la o nouă animație cu Rainbow Friends. Însă de data aceasta, fraților, este ceva puțin mai alarmant, pentru că videoclipul la care urmează să reacționăm se numește Who Stole the Rainbow Friends Colors, adică mai exact cine a furat culorile prietenilor curcubeu. Urmează să aflăm. Nu uitați neapărat să apăsați butonul de like, să vă abonați acest canal, dacă mai vreți să facem episoade de genul. Hai să nu mai pierdem timpul, fraților, că trebuie până la urmă să aflăm și noi cine a furat culorile prietenilor curcubeu. Let's go! Uite-l pe Red cum fuge. Oh, bro! Băi, stați puțin, mei, că am început așa în forță. Cine e ăsta? Ah, o fi că ăsta le-a furat. Bă, cine e ăsta, fraților? Ăsta e prietenul curcubeu? Gen, pe bune, e un prieten care e numai curcubeu. Fraților, ce e asta? Fugi, băi. Ia uite purple acolo. Dar ce, ăla n-are purple? Uite-l și pe orange și toată lumea fuge. Green. Hai, Green, vino. Ce că Red, de ce se întâmplă chestia asta? Cine e ăla? Încă un experiment de-al tău nebun. Ce că nu e vina mea. Da, ca întotdeauna. Mamă, l-a stălovit. Bro, fraților, ce se întâmplă? Bro, ok, asta-ți puțin. Deci ați văzut, băi, scăla l-a prins pe Green, i-a luat toată culoarea și după a pus pe el altă culoare, adică curcubeu. Și i-a zis că cică, haide, Red, vină și gustă curcubeu, taste the rainbow, gustă curcubeu, gustă curcubeu, gustă curcubeu. Și el a zis că nu, nu, gen, trebuie să fie fixat. Nu înțeleg de ce tot repetă chestia asta cu taste the rainbow. Hai să vedem, ia uite-te la ei. Bro, ai grijă, Green, frățiorul. Mamă, fugi, orange. Cică, aceste creaturi curcubeu sunt peste tot. L-a luat pe pink și pe yellow. Bro, eu luat pe toți. Trebuie să mergem la laboratorul meu. Nu! L-a luat și pe orange. Nu poți să evadezi din curcubeu. Lasă-l în pace. Bro, nu. Dăm culoarea înapoi. Mamă, frate, deja ați văzut că toți fac prima dată. Nu, nu, nu-mi lua culoarea și după când îi dă curcubeu, sunt fericiți, ok. Cică, o să rezolv chestia asta singur. Băi, dar unde sunt blue și purple? Unde sunt? Cică, acest monstru curcubeu o să-i distrugă pe toți prietenii curcubeu. Și că Red vine aici, ia uite, l-a luat purple. Și că trebuie să duci în laborator, nu? Trebuie să faci chestia asta să dispară. Asta e planul. Hai pe aici. Bun, deci asta, mamă, pus, ok. Se duc în laborator. Am ajuns. Nu! Dăm culoarea ta. Bro, le-a și pe purple. Uite, îl arunc acolo. Bro. Ești gata să-ți accepti soarta? Fraților, cum o să scape Red din situația asta? Pă bune, nu văd cum ar putea să scape din situație. Nu, nu o să te las să mă faci într-o creatură de-aia fără minte. Ci că nu ai nicio alegere, prietene. Ia asta, i-a dat una. S-a luat de el. N-ai nicio alegere, prietene. Red, m-ai salvat. Bro, asta era blue, adică știam. Bă, dar ce s-a întâmplat? L-a păgat în apă?
Bro, l-a băgat în apă și gata? Ia stai puțin. Ce s-a întâmplat mai exact? Red, m-ai salvat. Leo, you're the Red Belt Monster. Cică, Blue, tu ești monstru cu lucrubeu? That's right. But thanks to you, I'm myself again. Leo, listen to me very carefully. All of the Red Belt friends are still very much in danger. Why don't you tell me what happened, so I can better think of a way to save them. Ok, deci a zis că Chica, ok, bun, te-am fixat pe tine, n-avem timp acum să discutăm, însă trebuie să spui ce s-a întâmplat, pentru că ceilalți prieteni curcubeu sunt în pericol și trebuie să rezolvăm situația. N-avem foarte mult timp. Chica, numai din vina mea. Lasă-mă să încep. The Rainbow friends were in a really bad place. Everyone's just feeling so bummed out. Ok, boys, deși că totul a început ieri când Blue făcea chestiile lui normale, adică mergea pe acolo prin Rainbow Friends Play să caute oameni și să-i mănânce și să-i vâneze. Așa, și observa că toți prietenii curcubeu sunt foarte, foarte triști. Și că chiar dacă să fii un prieten curcubeu, ești practic mai sus decât un om, că ești un monstru de-asta cu puteri, ai și foarte multe limitări. O să încep cu mine. I didn't want to mention it because of green and all, but this button eye of mine, I can't see out of it. My depth perception is all out of whack. Not only that, but this perpetual slobber is really annoying. Ok, deci acum zice de zice Blue că băi, chiar dacă să zice mi-am făcut prieteni noi decât sunt prieteni curcubeu, sunt mare și puternic, am petrecut și mai mult timp cu sora mea, știți că a petrecut mai mult timp cu sora sa, are chestia la ochi de nu vede cu ochiul ăla pentru că e lipit, cu habar n-am cu ce e lipit, are și o problemă de salivează non-stop, gen are și anumite probleme. E disgustător. Ce că e foarte înalt și își dă cu capul de toate chestiile. Și că nici măcar nu poate să stea la cinema deoarece e foarte... Nu e deloc... Gen... Nu te simți bine tu ca om să stai acolo la cinemaul ăla. Da, să fii Blue e greu. I talked to him that day and he had his own troubles. Mamă, boi, și acum îmi zice toate problemele pe terenul curcubeu. Ia, ori ce probleme are. Era mare. Nowadays, I can only eat on a set feeding schedule. Not to mention I'm so small, I have to ask the other taller rainbow friends to reach things for me. Mamă, deci lui ăsta nu-i place că e foarte scund și el s-a obișnuit a fi gigantic, are și probleme cu mâncatul și că lui ăsta îi place să mănânce. Sure, I'm a cool dinosaur and I should be thankful for that. But aren't dinos supposed to be big? Ce că da, sunt un fel de dinozauri pe la urmă, dar măcar dinozauri trebuia să fie mari, corect. I wanted to learn more, so I headed to the vents. Fica s-a dus și la Purple. You wanna know what's got me down? Well, what does it? I'm forced to crawl around these vents like a filthy rat. I had enough of the slimy underbelly when I was a human. My whole existence is like a big joke. A zis că existența mea este o mare glumă și că mă prind prin venturile astea ca un șobolan. La Green. Where do I begin? Well, I'm blind. But also, these short stubby legs and long arms make my balance a nightmare. Ok, boys, deci Green a zis că e orb, dar el era orb și înainte, din câte știu eu din istoria lui Green, deci na. Însă corpul lui are picioarele foarte, foarte micuțe și mâinile foarte lungi. Practic, ce zic? Nu e easy să fii green, asta e ușor. Toată lumea era supărată. Toată lumea, fraților, din prietenii curcubeu are probleme, bro. Și s-a dus în laboratorul lui Red. Și dus să dus să muncească. Mamă, boys, zici, a venit aici și s-a pus în esențele astea, în culorile astea super dubioase, a început să se joace prin ele. S-a băgat Saiyan, s-a făcut Saiyan.
also had the long stretchy arms of green, and I wasn't drooling anymore either. Uite, deci uite, ok, boys, deci, mamă, deci vedeți cum arăta, era o combinație cu green, avea și ochiul bun, ok. Și că s-a combinat cu purple. Și uite, era violet. Mamă, boy, deci asta s-a schimbat mai mulți rainbow friends. I assumed the hunt posture of purple, thereby eliminating my top heavy issue. Now I could travel in style. I decided to give the vents a whirl, and boy, I sure could move fast through them. I knew that this was the cure to all of my friends' problems. If I could just get the mixes right, we'd remain ourselves, just without the drawbacks. Ok, deci și-a dat seama că așa poate să-și ajute practic prietenii și ei o să rămână aceeași chestie dacă reușește el să combine culorile într-un fel. Mamă, și s-a combinat și s-a făcut prietenul curcubeu pe bune, monstru curcubeu. I had hoped this would morph me into some kind of super being. A small part of me believed it might even make me human again. Instead, I became the rainbow monster you encountered. Că poate, se gândea că poate chiar devine un om, dar a devenit prieten monstru curcubeu. Am avut toate culorile din lume, dar nu a fost de ajuns. Only by draining it from them, could I give them the gift of the rainbow. At least, this is what my head was telling me. The colors had completely taken over, and I was more beast than friend. You already know the rest. I took green, orange... Și deja știi restul ce s-a întâmplat după ce m-am transformat în monstru curcubeu. I-am luat pe toți. Colors already, and I nearly took yours too. Și mai am prins și să-mi ia și ție culoarea. Dar tu m-ai salvat. Lasă-ne înăuntru. Cum ai salvat? Cu apă! Trebuie să dea apă pe ăștia! The steam from the pipe blew. The water vapors were what returned you to normal. Of course, it's so simple. Apă! So, was the cure all along? So, should we give the other rainbow friends a bath? Exactly. Well, not exactly, but close enough. They'll be through that door in no time. Quick, help me set a fire. Chica, haide! Are you crazy? Trust me. Chica, o zis și că ajută-mă să fac un foc. Și a zis, ești nebun? De ce îi face chestia asta? Ce face? Okay, if you say so. Au venit! We got you now. Huh? Not today. Nu astăzi. Alarma de incendiu. Alarma de incendiu, boys. Ba da, așa faci, uitați-vă toți. Let's go! A mers! Hopa! Hopa! Dar chestia asta nu sunt canalizare, bro! Bro, ce? Și aici s-a terminat! Bun, băie și fete, aici s-a terminat episodul nostru, a fost ceva foarte, foarte nebunesc. Dacă vă apucă, scrieți la comentarii și dacă facem multe like-uri, mâine la aceeași oră postez un nou videoclip cu prietenii curcubeu. Pa, pa, pe toți, pa, pa!